cum poți tu să ajungi în cer? Cum poți să ajungi în cer, în prezența lui Dumnezeu și să scapi de iad? Adam și Eva, primii oameni pe care i-a creat Dumnezeu, din pricina unui singur păcat, au fost alungați din prezența lui Dumnezeu. Și le s-a spus, în momentul în care veți păcătui, veți muri. Și au fost alungați din prezența lui Dumnezeu. Un singur păcat. Și au fost despărțiți de Dumnezeu. Diavolul a păcătuit și a fost despărțit de Dumnezeu fără opțiuni de salvare. Fără șanse de mântuire. Ci pur și simplu pentru totdeauna condamnat la chin, la iad. Așadar, vreau să înțelegi că oricine ai fi tu, dacă ai un singur păcat, o singură neascultare la adresa lui Dumnezeu, o singură necinstire la adresa lui Dumnezeu, un singur păcat pe umerii tăi, în dreptul vieții tale, un singur păcat este suficient ca să fii despărțit de Dumnezeu. Este suficient ca prin tine însuți să ajungi în iad. Ce te desparte pe tine de Dumnezeu și te face apt pentru iad? Un singur păcat. Unul singur. Aceasta este mărturia Bibliei. De la Geneza până la Apocalipsa, un singur păcat este suficient ca tu să ajungi în iad. Acum realitatea este alta. Fiecare dintre noi știm, oricât de bun ai fi tu acela care mă asculți, știi foarte bine că nu ai decât un singur păcat. Și poate sunt lucruri pe care tu nici măcar nu le numești păcate. Dar mă refer la lucrurile pe care chiar tu le numești păcate. Acum, unul singur, dacă ai avea suficient să ajungi în iad. Ca să ajungi în cer, trebuie să ai în contul tău, în dreptul vieții tale, pe numele tău, zero păcate. Zero neascultări față de Dumnezeu. Zero ofense la adresa lui Dumnezeu. Să fi trăit o viață în perfectă ascultare de Dumnezeu, iubind pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu toată ființa ta, cu tot sufletul tău. Aceasta este mărturia Scripturii. Cum poate un om prin el însuși să intre în cer, dacă acea persoană a trăit o viață fără niciun păcat? Acea persoană are cerul asigurat. Mă tem că mulți predicatori, mulți dintre aceia care se numesc evanghelici, evangheliști, preoți, păstori, când vorbesc despre cum să ajungi în cer, îți dă o listă ce trebuie să lași, lasă-te de lucrul ăsta, de lucrul ăsta, de lucrul ăsta, fă-le pe alea mai bune, crede în Domnul Iisus și vei ajunge în cer. Mesajul Bibliei este că dacă ai un singur păcat și ai făcut un singur păcat, vei fi alungat de Dumnezeu în iad. Un singur păcat te desparte de Dumnezeu. Dacă Adam și Eva au fost dați afară, alungați din prezența lui Dumnezeu pentru un singur păcat, crezi că tu vei fi primit în prezența lui Dumnezeu, tu care ai mai multe păcate în contul tău? Contul tău este plin de păcate? Tu care ai uitat, fără îndoială, cele mai multe din păcatele pe care le-ai făcut, cele mai multe din gândurile care sunt păcate, scârboase pe care le-ai avut. Dragul meu, un singur păcat te plasează în iad. Pentru un singur păcat e suficient ca să fii sub blestemul lui Dumnezeu. Și mesajul Bibliei este că întreaga omenire care nu este mântuită, care nu este salvată, care nu are o relație personală cu Domnul Iisus, care nu este îmbrăcată cu neprihănirea Domnului Iisus, sau care nu este îmbrăcată cu viața perfectă a Domnului Iisus în contul lor și cu moartea Domnului Iisus în contul lor, ei se află sub blestem. Se află sub blestemul lui Dumnezeu, nu sub dragostea lui Dumnezeu. Mesajul Bibliei este că dacă ai un singur păcat, unul singur, și nu ți este iertat, nu este plătit acel păcat, vei merge în iad. Biblia spune că oamenii se află sub mânia lui Dumnezeu. Să te afli sub blestemul lui Dumnezeu nu este un lucru diferit de a te afla sub mânia lui Dumnezeu. Pentru că dacă te afli sub blestem, în final înseamnă mânie pentru tine.
Cine se află sub blestemul lui Dumnezeu va ajunge să aibă parte de mânia lui Dumnezeu veșnică. Așadar, repet această afirmație. Ca să ajungi în cer, ai nevoie să ai zero păcate în contul tău. Deci dacă tu ai un singur păcat, n-ai cum să ajungi în cer. Oricine ai fi. Dacă tu ai un singur păcat în contul tău, nu ai cum să ajungi în cer. Fără îndoială vei merge în iad. Cum ajung în cer? Este destul de evident pentru noi toți oamenii de pe fața pământului, care am păcătuit împotriva lui Dumnezeu în chip și fel, nu un singur păcat. Este destul de evident că noi nu putem să ajungem în cer. Noi nu putem să ajungem în cer. Acesta este un adevăr pe care noi trebuie să-l credem. Pentru că dacă nu credem acest adevăr, n-avem cum să ajungem în cer. Noi trebuie să înțelegem că nimic spurcat, nimic întinat, nimic care să aibă vreo greșeală, vreun singur păcat va intra în cerul lui Dumnezeu, în prezența lui Dumnezeu. Așadar, trebuie să crezi că nu ai cum să ajungi acolo. Dar vestea bună a Evangheliei este că, cu toate că noi nu putem să ajungem acolo, cu toate că este imposibil să ajungem acolo, există unul care poate să ne ducă acolo. Cu toate că noi suntem plini de păcate și ca atare cerul nu este pentru noi, ci doar iadul care înseamnă mânia lui Dumnezeu, este unul care poate, și pentru aceasta a venit, poate să ne socotească sau să ne considere pe noi cei păcătoși, cei stricați, să ne considere ca și cum nu am fi păcătuit niciodată. Singurul mod în care o persoană intră în cer este prin persoana Domnului Iisus, și anume, cu toții știm că Domnul Iisus a venit în lume. Cu toții știm că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Cu toții știm că Domnul Iisus a trăit o viață perfectă, fără de păcat. El era și este mielul lui Dumnezeu fără pată. Fără păcat, fără greșeală. Domnul Iisus a trăit o viață perfectă. Acea viață despre care noi nici măcar n-am auzit vreodată. Înțelegeți expresia? Noi nici măcar nu putem să o pătrundem cu gândul. Dar aceasta este mărturia lui Dumnezeu și mărturia apostolilor despre Domnul Iisus. Domnul Iisus a trăit o viață perfectă, fără de păcat. În fiecare secundă a vieții Domnului Iisus, Domnul Iisus l-a iubit pe Dumnezeu Tatăl cu toată ființa Lui. Și Domnul Iisus a împlinit toate poruncile lui Dumnezeu. Iată în sfârșit o persoană care nu a păcătuit niciodată, care este perfectă. Ca noi să ajungem în cer, avem nevoie să fim ca această persoană. Deci nu ai cum să intri în cer dacă tu nu ești ca această persoană, dacă tu nu ești or inerent, adică în tine însuți, să fi trăit o viață perfectă, ori să fii considerat ca și cum ai fi trăit acea viață perfectă. Domnul Iisus ne salvează sau ne mântuiește, ne scapă de iad prin faptul că El vine și trăiește acea viață perfectă pe care noi n-am putut să o trăim niciodată, dar în același timp El ne scapă sau ne salvează de iad nu numai prin viața Lui perfectă și curată, ci și prin moartea Lui în locul păcătoșilor. Domnul Iisus primește în locul păcătosului ceea ce păcătosul trebuia să primească, și anume moartea, pentru că el a păcătuit împotriva lui Dumnezeu. Dar în schimb, păcătosului îi se oferă o neprihănire pe care o dă Dumnezeu, sau în cuvinte mai clare, viața perfectă a Domnului Iisus în contul lui. Vrei să știi cum poate cineva să ajungă în cer? Doar prin viața perfectă a Domnului Iisus în contul lui. Și persoana care înțelege acest mesaj, persoana care crede acest mesaj, persoana care crede că noi suntem socotiți, drepți sau fără păcat înaintea lui Dumnezeu,
prin lucrarea Domnului Isus, această persoană nu o să spună, pot să trăiesc cum vreau de acum încolo, ci această persoană o să spună, vreau să-L urmez pe Domnul Isus, vreau să ascult de El în toate lucrurile și vreau să fac tot ce îmi spune El. Nu poți să intri în cer prin tine însuți, prin ascultarea pe care tu o vei oferi de acum încolo lui Dumnezeu. Nu poți să intri în cer prin faptul că te vei lăsa de anumite păcate, îți va părea rău de ele și le vei lăsa deoparte. Nu poți să intri în cer pentru că ce faci cu toate celelalte făcute? Scriptura, cuvântul lui Dumnezeu, afirmă că noi suntem socotiți drepți. Noi suntem socotiți drepți. Prin sângele Domnului Isus. Și când vorbește despre sânge, vorbește despre viața Domnului Isus. El moare în locul nostru. Noi trebuia să murim. Noi trebuia să primim pedepsa. Cine pedepsește? Dumnezeu. Cine trebuia să primească pedepsa? Noi. Dar Domnul Iisus, El care era fără de păcat, este pedepsit în locul meu. El primește mânia lui Dumnezeu, mânia pe care eu trebuia să o primesc. Și în schimb, îmi oferă mie viața perfectă. Păcatul meu este pedepsit. Toată neascultarea mea, toate păcatele mele împotriva lui Dumnezeu sunt pedepsite, dar eu nu rămân gol, ca și cum nu aș fi trăit nicio viață, ca și cum nu aș fi trăit deloc înaintea lui Dumnezeu. Și în contul meu, în dreptul meu, este pusă viața perfectă a Domnului Isus. Și Scriptura o numește neprihănirea pe care o dă Dumnezeu. Și Apostolul Pavel, vorbind despre această Evanghelie, el începe și vorbește plin de bucurie despre această Evanghelie și el spune că nu e rușine pentru că această Evanghelie este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecăruia care crede. Ce să creadă? Ceea ce am spus mai dinainte. Iată cum continuă el. Nu e rușine de această Evanghelie. Zice, deoarece în ea, în Evanghelie, este descoperită o neprihănire pe care o dă Dumnezeu prin credință. Să fii neprihănit înseamnă să fii fără păcat sau să fii drept înaintea lui Dumnezeu, să fii trăit într-un mod în care Dumnezeu să spună, ai trăit după cum ți-am cerut eu, ai trăit drept înaintea mea. Și aici ne spune Apostolul Pavel, că în Evanghelie este descoperită o neprihănire pe care o dă Dumnezeu. Care este această Evanghelie? Dacă am citit Evangheliile de la cap la coadă, vedem un lucru. Vedem viața perfectă a Domnului Isus. Vedem pe Domnul Isus. Ce a trăit El? Ce a spus El? Ce a făcut El? Așadar, Evanghelia are de-a face nu cu lucrurile pe care noi putem să le facem pentru a intra în cer. Evanghelia are de-a face cu ceea ce Domnul Iisus a făcut pentru noi ca să putem intra în cer. Apostolul asta spune. Ne spune că în Evanghelie este descoperit o neprihănire pe care o dă Dumnezeu, nu pe care o câștigăm noi. Nu se spune că este descoperită o neprihănire pe care noi o câștigăm prin faptul că ne lăsăm de anumite păcate, cu toate că Dumnezeu poruncește să părăsim orice păcat. Dar nu asta ne mântuiește. Vreau să înțelegeți clar că a intra în cer nu este un lucru oarecare. Numai dacă nu ai niciun păcat sau dacă ești socotit ca și cum nu ai avea niciun păcat. Numai atunci poți să intri în cer. Și lucrul acesta îl oferă doar Domnul Iisus. Dar pasajul nostru, pasajul din Roman, capitolul 1, versetul 17, spune... Sau în Evanghelie este descoperită o dreptate sau o neprihănire pe care o dă Dumnezeu sau să ne imaginăm că această neprihănire este o haină. În Evanghelie este descoperită o haină perfectă, curată pe care o dă Dumnezeu și te îmbracă cu ea. La asta se referă. Această haină perfectă, fără pată. Și Dumnezeu spune, vino. Zice, este descoperită o neprihănire pe care o dă Dumnezeu prin credință, adică noi credem, pur și simplu trebuie să credem acest lucru.
că Domnul Iisus murea în locul nostru, că Domnul Iisus primea pedeapsa, era pedepsit de Dumnezeu în locul nostru pentru păcatele noastre, dar aici mai spune un lucru, și anume, că această neprihănire este descoperită și o dă Dumnezeu prin credință și duce la credință. Nu rămâne acolo. Deci, noi o primim prin credință și duce la credință. Adică, dacă eu cred cu adevărat că Domnul Iisus a murit în locul meu, a trăit în locul meu și eu sunt socotit drept prin sângele Lui prin care a făcut ispășire, adică prin care a potolit mânia Lui Dumnezeu, El a fost înlocuitorul meu, dacă eu cred că Domnul Iisus a stat în locul meu, înaintea lui Dumnezeu, și Tatăl l-a pedepsit pe El, ca și cum El ar fi făcut păcatele mele, și în același timp, dacă eu cred că eu sunt îmbrăcat, eu care sunt plin de păcate, sunt acum îmbrăcat cu haina perfectă a Domnului Iisus, cu viața perfectă a Domnului Iisus și pot să ajung în cer, eu nu o să-mi iau permisiunea să trăiesc de acum încolo cum vreau eu. De aceea zice că cei ce primesc această neprihănire prin credință duce la credință, adică duce la ascultarea noastră de Dumnezeu. Dragilor, sunt anumite persoane care spun, e greu să ajungi în cer. Și eu le spun, este imposibil să ajungi în cer. Pentru că tu spui că e greu să ajungi în cer prin tine însuți, prin ascultarea ta, prin neprihănirea ta, prin viața ta, așa cum o vezi tu curată, cu toate că nu este așa. Și eu le spun, este imposibil să ajungi acolo prin tine. Singurul mod prin care un om poate să ajungă în cer și să aibă parte de Dumnezeu, nu de blestemul lui Dumnezeu, nu de mânia lui Dumnezeu, este prin această persoană, prin persoana Domnului Iisus, pe care însuși Tatăl l-a trimis-o. Vă dați seama? Această perfecțiune noi nu o câștigăm. Această haină perfectă noi nu o câștigăm. Dumnezeu o oferă. Deci viața perfectă a Domnului Iisus, Dumnezeu Tatăl oferă păcătoșilor. Dumnezeu Tatăl oferă păcătoșilor în dar, pentru că este un dar al lui Dumnezeu, viața perfectă a Domnului Iisus. Și eu te întreb pe tine, vrei tu ca să ai în contul tău, în dreptul tău, în dreptul vieții tale, să scrie, ai trăit o viață perfectă înaintea mea. De aceea te pot primi în prezența mea, în cerul meu. Vrei tu să fii îmbrăcat cu neprihănirea pe care o oferă Dumnezeu? Vrei tu să fii îmbrăcat cu haina perfectă a Domnului Iisus? Vrei tu ca viața perfectă a Domnului Iisus să treacă în contul tău? Dacă da, acesta este singurul mod prin care tu poți să ajungi în cer. Și dacă vei face lucrul acesta, pentru că mântuirea, repet, este un dar, nu câștigăm noi prin faptele noastre bune sau lăsându-ne de anumite păcate, cu toate că ne vom lăsa de păcate, dar nu prin aceasta ne vom câștiga mântuirea. Dacă tu vrei viața perfectă a Domnului Iisus în contul tău, îl vei urma pe Domnul Iisus, te vei pocăi de păcatele tale, te vei boteza, îl vei mărturisi pe Domnul Iisus și tot restul vieții tale vei spune, El m-a mântuit, El m-a salvat, iată ce mi-a oferit El, iată din ce cauze eu merg în cer. Din pricină că El a venit și a trăit o viață perfectă și așa viața perfectă a Lui a fost pusă în contul meu ca eu să pot să fiu salvat. Și în același timp, El a murit în locul meu. El a plătit în locul meu. El a primit mânia, pedeapsa divină pe care eu trebuia să o primesc. Toate păcatele mele au fost ispășite. Niciunul nu a fost trecut cu vederea. Toate păcatele mele au fost pedepsite. Și acum, în momentul de față, eu sunt considerat drept înaintea lui Dumnezeu. Asta nu înseamnă că noi suntem făcuți perfecți și că nu mai păcătuim, ci asta înseamnă că noi, aceia care suntem credincioși, înaintea lui Dumnezeu, noi suntem considerați și pentru motivul acesta noi intrăm în cer. Pentru motivul
că Dumnezeu a pus în dreptul nostru, în contul nostru, viața perfectă a Domnului Iisus. Pentru că în cer, repet, acesta este mesajul peste tot în Biblie. În prezența lui Dumnezeu poți să stai doar dacă ai niciun păcat. Cum se face că unii vor sta în prezența lui Dumnezeu? N-au avut ei niciodată niciun păcat? Ba da, dar ei au fost îmbrăcați cu neprihănirea Domnului Iisus. Vrei tu să fii îmbrăcat cu neprihănirea Domnului Iisus? Ca viața perfectă a Domnului Iisus să treacă în contul tău? Crede în Domnul Iisus. Crede că această neprihănire o oferă Dumnezeu și este un dar. Dacă tu vei spune, nu mă interesează, știi ce anume spui? Eu nu vreau să am parte de Dumnezeu. Eu nu vreau să fiu îmbrăcat cu viața perfectă a Domnului Iisus. Prefer să rămân cu viața mea murdară, scârboasă, plină de păcate. Dar îți spun, dragul meu, într-o bună zi, vei sta înaintea unui Dumnezeu care este atât de sfânt, încât nici îngerii care sunt fără de păcat nu pot să-L privească. Și dacă dracii, zice Scriptura, că se înfioară și se îngrozesc în prezența lui Dumnezeu, tu te vei îngrozi mai mult. Pentru că știind ce poate să facă Domnul Iisus pentru păcătoși, tu ai spus, eu nu vreau să o facă pentru mine. Eu nu vreau să am nimic de-a face cu El. Decât două poziții. În momentul de față, tu te afli într-una dintre aceste poziții. Ori sub blestemul lui Dumnezeu. Poți să te numești tu cum vrei. Evanghelic, ortodox, pentecostal, baptist. Dacă tu nu ești îmbrăcat cu neprihănirea Domnului Iisus, dacă tu nu te bazezi pe neprihănirea Domnului Iisus, te afli sub blestem. Repet, tu poți să te numești chiar credincioși. Dar dacă tu crezi că Dumnezeu te va primi datorită faptelor tale bune, datorită anumitor păcate pe care le-ai lăsat, te afli sub blestem. Te afli sub blestem. Și ca și tine, ceilalți care nici măcar nu vor să se încrede în Dumnezeu, tu spui, eu vreau să mă cred în Dumnezeu. Cum? Prin faptele mele. La fel ca poporul Israel, apostolul Pavel ne scrie despre ei și ne spune, pentru că întrucât n-au cunoscut neprihănirea pe care o dă Dumnezeu, au căutat să-și pună înaintea lor însuși o neprihănire proprie. Adică, pentru că n-au cunoscut care este haina perfectă cu care Dumnezeu îl îmbracă pe om, ei au luat haina lor proprie. Au luat viața lor proprie, care au spălat anumite lucruri. Un lucru groaznic. Un lucru groaznic. Ești îmbrăcat în momentul de față, ori cu haina ta proprie. Poți să o numești religioasă, poți să o numești cum vrei tu. Și multe dintre aceste haine sunt religioase, foarte multe. Dar fac lucrul acesta, pentru că n-au cunoscut neprihănirea pe care o dă Dumnezeu. Ești îmbrăcat ori cu neprihănirea pe care o dă Dumnezeu, și dacă este așa, slavă lui Dumnezeu, dar dacă nu, ești îmbrăcat în propria ta stricăciune. Așa o numește Biblia. Tu, dacă nu ești îmbrăcat cu neprihănirea lui Dumnezeu, tu ești îmbrăcat în propria ta stricăciune. Pentru că cele mai bune fapte ale noastre, cele mai bune, fie că te lași de minciună, de curvie, de orice, cele mai bune fapte ale noastre sunt o haină mânjită înaintea lui Dumnezeu. Nu ai cum să-ți ștergi trecutul. Nu ai cum să ți-l stergi. Dar Domnul Iisus a venit și a trăit o viață perfectă și a murit în locul nostru și ne îmbracă pe noi cu neprihănirea Lui. Poate fi un mesaj mai minunat decât acesta? Să știi că Dumnezeu te poate considera drept, ca și cum ai fi păcătuit niciodată în ochii Lui, să te primească. Știu să spui, nu. Și persoanele care cred lucrul acesta nu vor spune, acum pot să păcătesc cât vreau, pentru că sunt îmbrăcat cu haina neprihănirii și nimeni și nimic nu poate păta această haină. Nu. Cel credincios va spune în Evanghelie,
am descoperit o neprihănire pe care o dă Dumnezeu. O viață perfectă, care este viața Domnului Iisus, care este pusă în contul meu. Acum vreau să mă laud cu ea. Vreau să ascult de Dumnezeu. Vreau să păzesc poruncile lui Dumnezeu. Vreau să-L laud pe Dumnezeu și să-L mărturisesc pe El. Nu va spune niciodată, acum pot să trăiesc cât vreau în păcat. Pentru că persoana care spune așa și se comportă așa, n-a cunoscut niciodată. N-a cunoscut niciodată neprihănirea pe care o dă Dumnezeu. Așadar, închei. Nu știu câte mesaje evanghelice de la pastor, de la preoți ați ascultat în care vi se spune cum să ajungi în cer. Dar nu mi-ar fi greu să cred că acesta ar fi printre primele mesaje pe care le-ați ascultat, care să vă spună că nu poți intra în cer prin tine însuți, prin faptele tale, prin pocăința ta, prin faptul că te lași de anumite păcate, pentru că cei mai mulți asta cred. Când ascultă un mesaj evanghelic, cei mai mulți cred că dacă se lasă de minciună, de curvie, de beție, și cred și ei în Domnul Iisus, fără să știe ce înseamnă asta, să creadă în existența Domnului Iisus, și încep și ei și merg la adunare, într-un mod așa ciudat, ei pur și simplu merg deja pe calea mântuirii. Nu, dragilor, nu. Mesajul Evangheliei, vestea bună, este că Dumnezeu ne oferă neprihănirea Domnului Iisus. Ceea ce noi n-am putut să trăim niciodată, Dumnezeu spune, uite, a trăit Fiul meu pentru tine și o pun în contul tău. Să dea Dumnezeu, după bunătatea Lui și îndurarea Lui, ca vreunii din cei care ascultă și vor asculta acest mesaj, să se gândească, am nevoie să fiu îmbrăcat cu neprihănirea Domnului Iisus și ca Duhul Sfânt să-i cerceteze în așa măsură încât să nu mai aibă pace până când nu vor fi îmbrăcați cu această neprihănire a Domnului Iisus. Dumnezeu să vă binecuvânteze!